We are in Judges chapter 14 today, Astăzi suntem în Judecători, capitolul 14. and continuing the Bible's account of the life of Samson. Și continuăm să vedem relatarea Bibliei din viața lui Samson. We began that last week. Vinerea trecută am început să privim la viața lui Samson. If you missed it, there's video of it online that you can see on Dacă ați ratat, at your avem convenience. filmarea, înregistrarea online ca să puteți să o vedeți. And I'm in order to get us ready for today's part, I'll give a very brief summary of some things we learned from last week. Dar ca să ne pregătim pentru pasajul de astăzi, vreau să fac pe scurt rezumatul săptămânii trecute. Israel as a nation, as God's people of faith, Ca și națiune, ca și popor al credinței al lui Dumnezeu, Israelul had been through a cycle several times a trecut prin acest ciclu de câteva ori. where they would be following God Ei încep prin a-L urma pe Dumnezeu and blessed by și Him, astfel sunt binecuvântați de and then a Dumnezeu. generation would come that turned their backs on the true and living Apoi God. vine următoarea generație care se întoarce cu spatele la Dumnezeu cel viu și adevărat. Usually worshiping false gods Și de obicei that were se part închinau of unor the Dumnezei region. falși. And then they would suffer the natural consequences of doing that. Apoi sufereau consecințele naturale pentru că au făcut They'd acest be lucru. oppressed by other peoples Veneau și erau oprimați de alte popoare and suffer great harm. și sufereau daune majore. And then they would call upon the name of the Lord Dar apoi again, iarăși chemau numele Domnului. and He would raise up Și a judge Dumnezeu ridica un who judecător would lead them to victory over their enemies and into another time of blessing for the un land. judecător care să-i conducă la victorie împotriva dușmanilor lor și o perioadă de binecuvântare de la Dumnezeu. Well, at this point in the book of Judges, they had started through that cycle again. În acest moment, în cartea judecătorului, unde suntem astăzi, au început iarăși acest ciclu în care se îndepărtează de Dumnezeu. But they hadn't Însă, continued it to the good part. ei nu au continuat la partea cea bună. They had turned away S-au from the întors true la and living Dumnezeu, God, cel viu și adevărat, suffered the au consequences, suferit and consecințele would been put under great oppression și au by fost- the Philistines. au fost pus sub această oprimare de către filisteni, But then they had spent dar 40 years under that oppression au petrecut următorii 40 de ani sub această oprimare, without repentance, să se pocăiască, fără să strige către Dumnezeu, without crying out to the Lord for deliverance, fără să strige către Dumnezeu să izbăvească Dumnezeu, without seeking His salvation. fără să-i caute mântuirea, salvarea. They were comfortable with being oppressed and not blessed of God. Pur și simplu se simțeau confortabili în a fi oprimați și în a nu fi binecuvântați de Dumnezeu. Things were good enough from Lucrurile their pentru ei stand. erau destul de bune să continue așa. Don't get me wrong by saying that. Things were bad. Vreau să nu mă înțelegeți greșit. Pentru ei lucrurile stăteau foarte rău. But they were good enough that the people didn't cry out to the Lord. Erau suficient de bune încât oamenii nu strigau către Dumnezeu. Sad place to be. Un loc foarte trist în care să te afli. And I told you last week that I think Duminica trecută my am home spus country is there right now, că eu cred că țara mea natală se află exact în acel punct. suffering greatly Suferă foarte tare. from having turned their backs on a God that blessed previous generations S-au greatly. întors cu spatele la un Dumnezeu care i-a binecuvântat din abundență până acum. And yet Și totuși, not turning back to Him or even willing to entertain the thought of turning back. nu se întorc înapoi la Dumnezeu, nici măcar nu se gândesc la ideea de a se reîntoarce la Dumnezeu. In fact, people like the couple we saw last week that would be Samson's parents would be punished in modern America for being that way. De fapt, oamenii, cuplul la care am privit duminica trecută, cei care vor fi părinții lui Samson în America modernă ar fi pedepsiți. And we can see that happen in individual Christians' lives too. De asemenea, putem vedea lucrul acesta întâmplându-se și în viața individuală a unor creștini. Perhaps it's happening to you. Probabil ți se întâmplă chiar ție. Where once the Lord who saved you was a focal point of your life. Odată, Domnul,
care te-a mântuit. Pentru tine era punctul central al vieții tale. His word was what you loved the most. Cuvântul lui era ceea ce iubeai cel mai His mult. presence was what you sought. Prezența lui era lucru pe care îl căutai mereu. Being enabled by His Spirit to live pleasing to Him was your goal. Scopul tău era să fii întotdeauna capabil să trăiești prin Duhul Sfânt care să te călăuzească. Somewhere along the way, Dar little by little, undeva pe drumul la vieții acesteia, puțin câte puțin, this godless world system entitled acest sistem al lumii fără de Dumnezeu te-a acaparat, te-a încăpat drifted away și from te-ai îndepărtat. what you once were experiencing in your Te-ai relationship with God. îndepărtat de acolo unde experimentai acea relație cu Dumnezeu apropiată. So things got bad. Deci lucrurile s-au înrăutățit. The blessings started to dry up. Binecuvântările lui Dumnezeu au început să rărească sau chiar să nu mai fie. Life got harder, Viața a început să fie din ce în ce mai progressively grea. harder, Din ce în ce mai grea. more and more so, more difficult. Și din ce în ce mai dificilă. But it hasn't yet caused you to Însă, cry out to the toate Lord. aceste lucruri încă nu te-au Say, făcut să strigi către Dumnezeu și să spui: Let me have that closeness with you again. Doamne, dă-mi voie să am iarăși acea apropiere cu Tine. Restore to me the joy of your salvation. Dă-mi iarăși bucuria mântuirii Tale. That's where Israel is. Aici se află Israelul. Where we saw Samson born into last week. Și aici, în această atmosferă, l-am văzut pe Samson născându-se duminica trecută. He's not a fish. He's a man. And Samson grows up in that culture. Și Samson crește în această cultură. And we saw that as he grew up, the Lord God started to bless him. Și am văzut că pe măsură ce creștea, Domnul Dumnezeu a început să-l And the binecuvânteze. Spirit of the Și Lord started to give him strength. Duhul Domnului a început să-i dea tărie. As we get into chapter Și 14, ajungând la capitolul 14, again, a reminder, delete from your mind the images of a big, muscular Arnold Schwarzenegger type. vreau să vă rog să ștergeți din mintea voastră acea imagine a unui Samson care arată ca Arnold The Schwarzenegger. Bible doesn't even imply that Biblia he was nici muscular. măcar nu implică faptul că el era un bărbat musculos. You read through the story of Samson, and it's very clear that Samson was only supernaturally strong, and only when the Spirit of the Lord moved Dacă upon. citiți toată povestea lui Samson, veți vedea că Samson era puternic doar într-un mod supranatural și doar atunci când Dumnezeu îl făcea puternic. And the reason that it was such a mystery to the Philistines, how is he so strong, is because it wasn't that to look at. Și motivul pentru care filistenii erau așa de curioși și nu știau de ce era el așa de puternic, pentru că pur și simplu el nu arăta He ca un wasn't bărbat that in and puternic. of himself. El singur, ești prea puternic. In fact, El nu arăta ca un bărbat puternic. The life of Samson is something of a paradox. De fapt, viața lui Samson e puțin ca un paradox. If I were to ask you, of all the men of the Bible, who was the very strongest, Dacă v-aș pune această întrebare, din toată Biblia, cine a fost cel mai puternic bărbat? in one sense you'd have to say, hands down, it's Samson. Ar trebui să spuneți, nu așa? Samson. If I were to ask you, of all of the men of the Bible, Dacă v-aș pune această întrebare, din toți bărbații, who was the weakest? cine a fost cel mai slab? You have to answer in one sense, Într-un anumit sens, spune Probably așa, Samson. ar trebui să răspundeți probabil că Samson. as he demonstrates for us El ne demonstrează two New Testament passages that we mentioned last week două pasaje din Noul Testament la care am privit data trecută, that need to serve as our guides in tandem with each other. Going together, these two passages need to aceste serve două as our pasaje guides. vin împreună și ne slujesc ca o călăuzire. One, I can do all things through Christ who strengthens. Primul, pot face totul cu Hristos care mă întărește. And the other, Celălalt pasaj, Jesus saying, Iisus spunând, without me, fără mine you can do nu puteți nothing. face nimic.
We need to remember those Deci things. trebuie să ținem minte aceste două lucruri. Without him, I can't do Fără anything at all. Hristos, eu nu pot face absolut nimic. With him in his strength, Dar cu El, prin tăria Lui, I can accomplish whatever he wants me. pot face absolut tot ceea ce îmi place să fac. And Samson demonstrates that for us. Și Samson exact asta vine și ne demonstrează. Well, Samson was a man like us. He had natural desires like us. Samson era un bărbat ca și noi, un om ca și noi și avea și el dorințe normale ca și noi. He was under a Nazarite vow from before the time he was born. Înainte de a se fi născut, el se afla sub acest legământ de nazireu. Want to know about the humanity of the unborn? Despre umanitatea celor nenăscuți, You were you tu 9 months before erai you were tu born. cu 9 luni înainte să te fi născut. You weren't Nu erai, a mass of something that would one day become you. You were you. nu erai doar niște Before you celule were care într-o bună zi vei deveni tu. Tu erai exact tu înainte să te fi născut. And so while she was pregnant, Samson's mother had to obey the Nazarite vow for her son that was inside her body. Și înainte ca să nască pe Samson, mama lui a trebuit să asculte de toate regulile acestui legământ de nazireu. And she faithfully did. Și cu credincioșie, această femeie a făcut. Now the întotdeauna. Nazarite vow basically had certain things that the person who was set apart to be used of God had to fulfill during that time period. Acest legământ de nazireu avea anumite lucruri pe care trebuiau să fie împlinite ca această persoană să poată să le ducă la îndeplinire. They had to give up things that weren't sinful to have, but under that vow they had to give those up to be set apart. Trebuiau să renunțe la anumite lucruri, lucruri care nu erau păcătoase, dar sub acest legământ ei trebuiau să le lase. One, they couldn't have wine or strong Primul drink. lucru, nu aveau voie să bea vin sau orice băutură spiritoasă. And just to be safe, they weren't even allowed to have anything to do with the grapes and the vines at all. Și ca să fie foarte sigur, nu aveau voie să se atingă de nicio chestie, struguri sau ceva din viță. You've ever had somebody give you the fresh grape juice, Vi s-a dat vreodată, not vi s-a knowing that oferit it had vreodată fermented here gust, in a Romanian fără summer? să You știe know că a how that can fermentat deja. happen. Because it can look like it's still juice when it's Pare a fi încă a rather sus, strong când de wine. fapt este un vin destul de puternic. And it can burst the wineskins, as Și Jesus said. poate să spargă acele sticlă de vin, cum zicea So, Iisus. under a Nazarite vow, during the time they were under that vow, they couldn't be involved with Deci, sub consuming acest grapes or legământ anything de from the nazireu, vine. ei nu aveau voie să consume vin, orice chestie care era din vița de vie sau băuturi spiritoase. Second, they couldn't Al doilea be lucru, in contact with a dead body, human or animal, nu aveau voie să intre în contact cu because it would make them ritually unclean. nicio chestie moartă, om sau animal, pentru că i-ar face necurați. And also, De asemenea, they couldn't cut their hair during the time of that vow. nu aveau voie să-și taie părul în timpul acestui legământ. Now, Samson was to be under that vow and that separation unto God for all of his life, which means Samson, those were the rules for him always. Samson urma să fie sub acest legământ toată viața lui, ceea ce înseamnă că regulile acestea, el trebuia să le urmeze toată viața lui. And if he obeyed them, he was being faithful to God, and God would be faithful to use him to start setting Israel Dacă free. el urma aceste reguli și era credincios față de Dumnezeu, și Dumnezeu urma să fie credincios față de el și să-l binecuvânteze și să înceapă astfel să elibereze Israelul de sub oprimarea filisteană. Because as we saw last week, Deci, cum am văzut duminica trecută? Israel didn't cry out wanting to be saved. Israelul nu a strigat către Dumnezeu, dorind să fie salvat de filisteni. Yet the Lord came to those who would become Samson's parents and said, I'm saving you anyway. Și totuși, Domnul a venit la cei care urmau să fie părinții lui Samson și le-a zis, vă voi salva oricum, chiar dacă voi nu vreți. God initiates. Dumnezeu este acela care inițiază, chiar dacă noi nu vrem. It is His desire to Este save. dorința lui să ne salveze. If you are His child and you are enslaved to a particular Dacă tu sin, ești copilul lui și ești rob al anumitui păcat, maybe you've even given up the fight.
Poate chiar ai renunțat. Said, I can't break free from this sin that grips me. I'm just going to give up and what will be, will be. Chiar ai renunțat să mai lupți și zicând, pur și simplu nu pot să scap de acest păcat, asta este ce va fi, va fi. The Lord wants to deliver you Vreau from să that știi că foe, Domnul vrea să te even if you're elibereze not asking Him to. de acest That's păcat. what He Chiar dacă wants tu for you. nu-i ceri, asta vrea Dumnezeu pentru tine. Samson was a man like us. He had desires like us. Samson era un om ca și noi, avea și el dorințe ca și noi. In chapter 14, we find out that he's been wandering around in the areas where the Philistines live. În capitolul 14 vedem că Samson umbla și el prin zonele în care locuiau filistenii. Now, again, what's his calling? What's his purpose in life? Spuneți-mi, care este chemarea lui? Care este scopul lui Samson în viața lui? To begin setting free the people of God from the Philistines. Să înceapă să-i elibereze pe copiii lui Dumnezeu de filisteni. But we find this young man, Samson, hanging out with the Philistines. Îl găsim pe acest tânăr, pe Samson, întâlnindu-se cu filistenii. Not on a spy mission to see how Vreau to să știți că lead nu the e o army misiune against de them. spion ca să vadă, să cerceteze cum să facă ceva împotriva lor. Samson's the one judge in the book of Judges that never does lead an army against God's enemies. Samson este singurul judecător, în cartea judecător, care nu va conduce o armată împotriva celor care îi oprimă, îi asuprește. He's hanging out with God's enemies. Pur și simplu, el se distrează, se întâlnește cu dușmanul lui Dumnezeu. And he sees something tempting. Și vede ceva ispititor. It's a young woman in the O Philistines. tânără dintre filisteni. And she is beautiful to him. Și este frumoasă pentru el. In fact, he goes to his parents and De tells fapt, them, după ce o vede, se duce repede la get părinții lui her și to be my wife vreau să o las pe ea să fie soția mea. because, and he uses these words, she is right in my eyes. Și le spune, pentru că ea este bună în ochii mei, este potrivită în ochii mei. The book of Judges is going to, in two other places later on, grieve over the fact that every man was right in his own eyes. De două ori în cartea judecători se spune că Dumnezeu era mâhnit pentru că toți oamenii făceau ce era bine în ochii lor. Samson's the first one to make that mistake in the Bible. Samson este primul care face această greșeală. He says to his parents, go get her to be my wife Le spune părinților lui, mergeți și luați-o pe această tânără să fie soția mea. she's right Pentru că in my ea eyes. este bună în ochii mei. In my opinion, După părerea mea, she should marry me and I should marry her. ea ar trebui să se căsătorească cu mine și eu ar trebui să mă căsătoresc cu ea. Now, God's law said, no. Legea lui Dumnezeu spune nu. God said, you will not take from those people their daughters for your sons. You will not take from those people's sons for your daughters. Legea lui Dumnezeu spune că nu vă căsătoriți cu fiice din poporul lor, cu fii din poporul lor. And we're given those instructions as Christians in the New Și Testament. nouă, ca și creștini, ni se dau aceleași instrucțiuni în Noul Testament. Not to be unequally yoked with unbelievers. Ne legăm la jug nepotrivit cu cei necredincioși. And it says of widows, they are free to marry in the Lord, meaning they're free to marry again as long as they also marry another Christian. Sunt libere să se căsătorească în Domnul, adică să se căsătorească tot în creștin. So this is something, this matching of our faith and our spouse that was in God's mind then is still there for us today. Deci această potrivire care era în mintea lui Dumnezeu atunci este și în mintea lui Dumnezeu acum pentru noi. But he tells his parents, Da, Samson merge la I părinții lui saw this woman, și le spune așa, am văzut and pe in tânăra my aceea și în eyes, ochii mei she's the right one. este cea mai bună. First application is for people that are seeking a spouse. Prima aplicație este pentru cei care își caută o soție, un soț. Don't let your eyes alone make the decision. Să nu lăsați ca doar ochii voștri să ia această decizie. They're going to be involved, yeah. Bineînțeles că ochii voștri vor fi implicați acolo, în această That decizie. aspect of attraction is something God made us with, and it's good and right.
să știți că acest aspect al atracției reciproce e un lucru pe care Dumnezeu ne l-a dat și este foarte bine făcut pentru noi. But Dar and women don't really usually make this mistake. femeile de obicei nu fac această greșeală. But young men Dar bărbații tineri can really make a decision that they stick with their eyes. That's the one I'm marrying, even if it turns out she's really bad choice. Bărbații iau o decizie și rămân acolo concentrați pe această decizie cu ochii lor și spun, cu ea mă voi căsători, chiar dacă în timp își dau seama că de fapt ea nu este bună pentru ei. And there are a lot of men Și sunt o grămadă who de are bărbați very upset in the world today. care sunt foarte supărați în lumea noastră astăzi. They seem mad at the world. Ei par supărați pe lumea asta, But what made them mad is they made the decision of who to marry with only the influence dar ce of i-a their eyes. supărat? Ei au luat decizia cu cine să se căsătorească doar influențați de ochii lor. That's what Samson says. Și asta spune Samson. Now he lived in a place they couldn't just say to one another, let's get married, and they get married. The parents had to arrange that if they were living at all. Samson trăia într-un loc, nu putea să spună el, să-i spună ei, hai ne căsătorim bine asta. Nu, el a trebuit să meargă la părinții lui. But even though it had to be arranged by parents, Dar chiar dacă această căsătorie trebuia people să were fie involved in aranjată their parents' decisions on that. de părinții lor, și tinerii erau implicați în această decizie. Samson says, that's the one I want. Samson vine la Get părinții her lui și for my spune, wife. pe ea o doresc, mergeți și faceți-o soția mea. His father and mother were very distressed by his lack of wisdom. Tatălui și mama lui au fost foarte supărați de lipsa lui de înțelepciune. They say to him, Și îi spun așa, there's not a single woman from among our people, Israel, that know God, that you would find an acceptable spouse. chiar Samson, nu really? este nicio femeie, nici măcar o femeie în toată țara noastră, în oamenii care cunosc pe Dumnezeu, pe care tu să o găsești plăcută în ochii tăi, Samson. Whole lot of women for you to choose from here, Samson. Samson, sunt o grămadă de femei aici pe care You tu poți să alegi una. really had to go over to those uncircumcised, godless Philistines to find a wife? Trebuia să te duci tu acolo în orașul celor netăiați împrejur filistenilor fără Dumnezeu să-ți găsești acolo o soție. You really can't find a good enough wife Chiar nu poți să găsești o soție bună aici, that you'd be obeying God astfel when încât să you asculti marry de her? Dumnezeu când te căsătorești cu ea. You really think God is that wrong about what's best for you? Chiar gândești tu că Dumnezeu greșește când îți spune ce este mai bine pentru tine? Spoiler alert, he's not wrong. Vreau să știți că Dumnezeu nu greșește. You hear the narrator's voice come in over. If you're Puteți auzi watching the parcă Samson, vocea naratorului, nu? God wasn't wrong. Dumnezeu nu a greșit. Samson's choice of wife, not just this time, but next time, because there's going to be a next for him, Alegerea wrong choice. pe care a făcut-o Samson pentru o soție, nu doar prima dată, ci și a doua oară, pentru că va mai fi încă o soție, va fi greșită. Both times, De ambele dăți, his eyes ochii make lui the decision for him. iau această decizie pentru el And it's going to be so bad. și va fi foarte rău pentru el. He doesn't listen to his parents' pleading. El totuși nu-i ascultă pe părinții lui. Another application there for those Încă o looking aplicație to marry one day. pentru voi toți cei care vă căutați un soț, o soție, într-o bună zi. The people in your life Oamenii care sunt în viața voastră, who love you oamenii care vă iubesc, and know you oamenii care vă and cunosc, want God's best for you. oamenii care doresc ca ce este mai bine de la Dumnezeu pentru voi să se întâmple în viața voastră, If they are warning you against somebody, dacă ei vin și vă avertizează cu privire la cineva, it's possible that their warning is wrong. probabil greșeala lor este, avertizmentul lor este greșit, But listen to Da. them before you determine. înainte să vă hotărâți în inima voastră, măcar ascultați-i. Several years ago, Acum câțiva ani, there was a young man
era un tânăr who wanted to marry a young woman. I knew both of them well. care dorea să se căsătorească cu o tânără. Îi cunoșteam pe amândoi foarte bine. And he was about to ask her to marry him. Și el se pregătea să meargă și să ceară de căsătorie, în căsătorie. And I said, come with me. I took him back to the back of our apartment into the bedroom. Și i-am zis, I hai cu talked to mine. him alone. Și l-am dus să stăm atunci în apartament, l-am dus în spate, în dormitorul nostru și am vorbit doar cu el. And I said, listen, his name, I-am zis, ascultă-mă, she is not ready to be a wife, and she won't be a good one if you ea nu marry. este pregătită să fie soție și nu va fi o soție bună pentru tine. He smiled and said, I believe she is. El mi-a zâmbit și mi-a zis, eu cred că este. Okay. Și am zis, bine. If you were here this morning, he'd be telling you, Dave was right. Dacă ar fi cu noi dimineața aceasta, v-ar spune, Dave a avut dreptate. I wish Dave had been wrong, Mi-ar fi plăcut ca Dave să fie greșit, but Dave wasn't wrong. dar Dave n-a greșit. They may be wrong, the people that give you that. Poate că greșesc. Cei care vin și vă spun ceva împotriva celei sau celui pe care l-ați ales voi. But hear them out Dar before vă rog să-i ascultați. you tell them you're wrong and Înainte să I'm vă wrong. hotărâți în inima voastră, el greșește și eu am dreptate. Make sure that what they're seeing isn't something you ought to be seeing too. Asigurați-vă că ceea ce văd ei nu e ceva ce ar trebui să vedeți și voi. Now, verse 4 tells us that Samson's parents didn't know that God was using Samson's foolishness to bring about a wider purpose of his own. Versetul 4 ne spune că tatăl și mama lui Samson de fapt nu știau că Dumnezeu folosea exact acest lucru să facă ca scopul lui să ia în poară. Samson's choosing the wrong wife for himself. Samson își alege soția nepotrivită pentru el. And it's really, really, really going to go bad for him. Și acest lucru va merge foarte, foarte, foarte rău. And yet, Și totuși, since Samson isn't fulfilling the calling on his life, din momentul willingly, Samson nu își îndeplinește chemarea pentru viața lui într-un mod dornic, we are told in verse 4 that God decided he was going to use this circumstance to bring about what he wanted in Samson's life. versetul 4 ne spune că Dumnezeu urma să folosească exact această circunstanță, exact această situație să ducă la îndeplinire scopului In viaței. fact, what God was looking for was a chance to pick a fight with the Philistines. De fapt, Dumnezeu încerca să găsească un motiv de ceartă pentru filisteni. He's saying, if Samson's not willing to sign up for it, El a zis, dacă Samson nu vrea să-și ducă la îndeplinire această chemare, I will use his foolish decisions atunci to eu voi folosi recruit him chiar for și it. aceste decizii nesăbuite să-l recrutez. But the fight against the Philistines who are evil and oppressing my people, that fight's gonna happen. Lupta împotriva filistenilor, acești oameni răi care vin și îi asuprez pe poporul meu, lupta aceasta se va duce. So Samson is bringing his father and mother down there to go make arrangements for him to have this woman as his Samson wife. îi ia pe tatălui și pe mama lui și îi duc în orașul acesta, Timna, ca să facă toate aranjamentele necesare să se căsătorească cu această fată, această tânără filisteană. As they go to have the parental meeting to make an engagement, Și când ei merg să aibă această întâlnire între părinți ca să se logodească, Samson's on his own. Samson e singurel. And what does he do? Și ce face Samson? He walks into the vineyard. Se duce în vița de vie. He's not supposed to be there. El n-are under voie that. să fie acolo. That's not where he's supposed to go. Nu are voie să se atingă de nimic care are legătură cu... But he decides to go there. Dar el se hotărăște să meargă acolo. And Și immediately imediat he winds up in a fight for his life. ajunge să dea o luptă pentru viața A lui. lion Un leu! comes, Vine un leu! roaring at him, ready to attack. Răgnește la el și e gata să-l atace. He's put himself in the place where he wasn't supposed to be. Samson, singur s-a dus într-un loc unde nu avea voie să fie And a lion și comes to vine him, un leu la el, roaring to attack. gata să-l atace. There's a picture of what happens to Christians here that Aici avem o imagine a lucrurilor care se întâmplă tuturor creștinilor
commandment. care ignoră poruncile lui Dumnezeu. When we say, yes, God told me not to do this thing. Când noi spunem, da, Dumnezeu mi-a spus să nu fac acest lucru. But that's just God. Da, asta e doar Dumnezeu. It's my decision to do what I want to do. Este decizia So mea să fac let ceea me ce go vreau and să do fac. this. Deci mă voi duce și voi face acest lucru. What you're going to encounter there Știi ce vei întâlni acolo? is a roaring lion seeking someone to devour. Un leu care rămânește gata și caută pe cineva ca să-l devoreze. When you immediately take yourself the wrong way, the way that God has said don't go, Când tu singur te duci pe calea nepotrivită, calea pe care Dumnezeu ți-a zis să nu mergi, there's a lion there seeking someone to devour. acolo va fi un leu care va căuta să te devoreze, să te distrugă. Now, God can empower you to defeat that lion. Bineînțeles că Dumnezeu va putea să te împuternicească să înfrângi acest leu. But some lions are lions that He didn't want you to have to encounter in the first place. Unii lei sunt lei pe care Dumnezeu nu dorea ca tu să-i întâlnești. God's going to accomplish His will through this, though. Dar Dumnezeu își va duce la îndeplinire And it voia says, Lui. the Spirit of the Lord Yahweh came strongly upon Samson. Și în versetul 6 spune, Duhul Domnului a venit peste Samson cu putere în acel You moment. know what that means? Și ce înseamnă asta? When he walked into the vineyard, he was not strong enough to defeat a Când lion. Samson a intrat în acea vie, el nu era suficient de puternic ca să înfrângă acest leu. It's God's power Dumnezeu, that's puterea going lui to empower Dumnezeu you. îl va împuternici pe The Samson ca să Spirit of fie the un Lord leu. came upon him in power, Duhul Domnului a venit peste Samson cu putere. and with no weapon of any kind in his hand, Fără nicio armă în mâinile lui, he rips the lion apart in pieces. ia leul ăsta și îl rupe în bucățeli. Now that's strong. Un om You puternic. believe Nu, asta e that's adevărată strong? forță. Well, let me see you do that. Dacă vrei să mă arătești puternic, vreau să te văd cum faci asta. You go literally tear a lion Să te in duci și să iei with un your leu și hand. să-l rupi așa în bucăți, That's cu not mâinile tale. You see, the power of God is a power not to be messed with. It is Puterea lui real Dumnezeu power. este o putere cu care nu poți să te lupți. Este adevărat. And that power has come upon Și Samson. această putere a venit asupra lui Samson. He's God's chosen vessel, Samson este vasul ales de Dumnezeu. and God has this ability to say, Și Dumnezeu are această abilitate de a spune, I'm going to use you in spite of you. eu te voi folosi în ciuda ta. We might look at the story of Samson and say, why would God choose to use somebody so weak and disobedient? Am putea să privim la viața lui Samson și să ne punem această întrebare, dar de ce a ales Dumnezeu să folosească o persoană așa de slabă și așa de neascultătoare? And if I'm thinking that, Și dacă eu gândesc așa, I think God is in heaven looking and saying, okay, Dave, eu cred că Dumnezeu stă sus în cer și se uită la you mine want și me to da. disqualify someone who's weak and disobedient? Dave, tu vrei ca eu să vin și să descalific pe cineva care este slab și neascultător? Look in the mirror. Dave, uite în oglindă. That's actually God's specialty, Aceasta este specialitatea lui Dumnezeu, de fapt. to make use Să of folosească, His children who believe in Him, even though their own tendency, să-i folosească pe copiii lui care cred în their, El, chiar dacă their tendințele own lor, nature in the flesh, natura lor, their own personality into who personalitatea they lor, are is cine sunt ei cu adevărat? weak Niște and oameni slabi rebellious. și răzvătiți. God says, Dumnezeu vine și spune, weak and rebellious, yeah, I actually want you. ești slab și te răzvătești? Eu chiar te doresc. Gonna change some things about you and Voi schimba empower you niște and lucruri use de la you. tine, te voi împuternici și te voi folosi. He tears this lion apart. Și Samson, pur și simplu, distruge leul ăsta cu mâinile lui. And it says Samson went on then and didn't tell his mother and father anything about it. Și continuă zicând, Samson și-a continuat viața și nici măcar nu le-a spus părinților lui de ce s-a întâmplat acolo. Didn't tell them? Nu le-a spus? Gotta tell you, Vreau if să vă
I ever get attacked by a lion and tear it to pieces with my bare hands, Dacă eu voi fi vreodată atacat de un leu și eu voi rupe leul ăsta în bucăți cu mâinile mele proprii, you can believe vreau să just say, știți. you can believe me that's never happened to me, because if it had, I already would have told you. Vreau să știți că puteți să mă credeți că lucrul ăsta nu mi s-a întâmplat niciodată, pentru că dacă mi s-ar fi întâmplat, voi toți ați fi știut despre această întâmplare. He doesn't tell them about it. Samson nu le spune. Why? De ce? Nu, de legământul. I think that there's a reason. Yeah, that's why he didn't tell them. Nu le-a spus. Because Și the care e next motivul? question would have been, really? Where? Reacția lor a fost, pe bune unde? Cum? The vineyard. În vița de vie, în vie, acolo. Oh, son, Oh, fiule! just what were you doing Ce there? făceai tu în vie? He finds himself having to hide his own triumph Se descoperă trebuie să-și ascundă acest triumf, această victorie. because he can't Pentru că nu reveal that nu poate să le he's just descopere broken one of the things that the că doar Nazarite got. ce a încălcat unul din legămintele, din regulile acestui legământ nazireu. Well, the engagement happens, and it comes time later for them to go back for Samson to take her as his wife. Are loc logodna și vine timp mai târziu să meargă Samson și să-și ia soția acasă. And he's walking alone again. Și iar și vedem pe Samson mergând singurel. And Și again încă o dată goes off to the vineyard. se duce tot în vie. Again Din nou. goes where he's not supposed to Se go. duce exact acolo unde nu are voie să meargă. And he sees Și the ce lion vede? carcass there. Vede acolo carcasa leului pe care l-a omorât acum ceva Now vreme. something very uncommon Dar has happened. s-a întâmplat ceva care nu se întâmplă de obicei. Usually a dead animal you see, maggots and decay. De obicei, într-un animal mort, vezi acolo muște, viermi, putrezire, săptămâne. But this time Da, de data asta. there's bees that have made a hive in the carcass of the lion, and there's honey there. Acelui leu mort, albinele și-au făcut un stup acolo și este miere. And so he digs into the carcass of the lion with his hands Cu and mâinile takes lui, the honey. scoate acolo din carcasa leului mort, scoate miere și mănâncă. Oh, that's another thing from the list. Încă un lucru din lista regulilor pe care nu Now trebuie să le facă. he's checking the boxes. Parcă pur și simplu vine și verifică fiecare lucru pe care nu are voie să facă și face. Vineyard, În vie broken that rule. am încălcat regula asta, Dead body, am atins Broken trupul that rule. moarte, am încălcat și even eating regula asta. something that came Chiar out. mâncând ceva ce vine dintr-un trup He mort. takes it to his parents. Și ia mierea asta și o duce și părinților. He Încă o dată, doesn't tell them where the honey nu le came spune from. de unde provine mierea asta. See, it keeps on telling us Samson doesn't tell his parents these things. I think that's so you won't think, wow, Samson was dumb. Biblia continuă și ne spune mereu și mereu că Samson nu le spune părinților lui ca și cum ne-ar face să zice, Samson era chiar prost. You might get this impression that he's this big muscular guy, and like the guys that are muscular in the movies, they're often stupid. Poate că aveți această impresie că Samson era un bărbat musculos, așa ca în filme, ăștia mari și sunt mai necăfleți. Why didn't he tell his parents? Like, duh, I don't know. Și, dar de ce nu i-a spus părinților lui? Nu știu. He's not dumb. Nu este prost. In fact, he's very cleverer about it. Vom descoperi că este foarte isteț. The reason it keeps telling us he doesn't tell his parents is because he knows it's wrong what he just did. Motivul pentru care Biblia continuă să ne spună că el nu le spune părinților este pentru că el And he știe gives că his greșește parents și le dă the părinților unclean lui honey, această miere and necurată. without knowing about it, they eat it. Și Because fără să știe că este they o miere trust necurată, him. ei o mănâncă. Ei se încrede în fiul lor. But he's not Dar trustworthy. el nu este un bărbat And demn so de he încredere. has dishonored his father and Așa mother. că astfel i-a necinstit pe mama Gives și pe the tatăl lui. honey Le to dă them această miere necurată. That he scraped out with his hands. Which means he's touching
it says he's scraped it. He's touching the flesh of the lion to take the honey. Miere pe care el a scobit-o de acolo din acel leu mort. Deci a atins acele oase, acel leu mort, ca să le dea părinților lui miere. Even without a Nazarite vow, that's dirty. Și fără să ai acest legământ de Nazareu. Nu e așa, lucrul ăsta este murdar. But he desires the sweetness of the honey so much Samson își dorește așa de mult dulceața mierii, that he's taking it from a sinful and dirty place. o ia dintr-un loc păcătos și murdar. Another picture Încă o imagine of the foolishness that we as the children of God can take on. a lucruri greșite pe care și noi, ca și copii de Dumnezeu, putem să le luăm în viața noastră. Sexual sins can be like this. Păcatele sexuale, imoralitatea pot fi la fel. Where what we're looking for is the sweetness of that feeling, of that moment. Ce căutăm noi? Acea dulceață, acelui moment. We don't look at where we're trying to get it Dar from. nu privim la locul de unde încercăm să o obținem. From a relationship that's ugly Dintr-o relație care este and urâtă, dirty murdară, and gross scârboasă. and a relationship that we wouldn't tell O relație anybody that we have. despre care nu am spune nimănui. Because they would look at us Pentru like că somebody toți who s-au was uitat la noi eating ca out of niște a dead animal oameni care au mâncat that had dintr-un been animal lying on the mort, ground. care era acolo pe jos. They'd be saying, Mi-ar spune, "You really like honey that much? îți place mierea așa de mult? That's how sin entices. Așa ne încântă păcatul. It's not good when we do that. Și nu este bine când facem asta. It tells us that it was customary. My Bible says that Samson made a feast to celebrate the wedding. The word there is, in Hebrew, is a drinking party for 7 days. În Biblia mea spune că era un obicei să facă dita mai petrecerea pentru această căsătorie, această nuntă timp de 7 zile. Dar normal era o petrecere de băutură. Now, it wasn't sinful for them to spend 7 days drinking and celebrating at a wedding. Nu era un lucru păcătos pentru ei să petreacă timp de 7 zile bând și petrecând la o nuntă. In fact, later a man named Jesus is going to show up at such a wedding. Mai târziu, un om pe nume Iisus va veni la o asemenea nuntă. And they're going to run out of Și wine acolo before the 7 days is over. nu vor mai avea vin ca să se termine aceste 7 zile. And the holy God of the universe himself, Jesus Christ, is going to make more wine for Și them. Dumnezeul Sfânt al Universului, Iisus Hristos, va face mai mult vin pentru ei. So Deci, this is not a passage to use for legalistic views of alcohol. acesta nu este un pasaj pe care să-l folosim pentru aceste idei care este împotriva alcoolului. But Samson was set apart to God under a Nazarite vow. Samson era pus deoparte de Dumnezeu. Avea acest legământ de nazireu. And he wasn't supposed to Iar participate el in that nu drink. avea voie să participe la această beție. And then another one. Pur și simplu mai pune încă o încălcare a regulilor. And you know what that leaves? Știți cu ce a mai rămas? There's only one thing left in the Nazarite vow. Un singur lucru a mai Alex rămas just said it. în legământul lui. The only thing left to eliminate the Nazarite vow is cutting his hair. Singurul lucru care a rămas ca să elimine acest legământ de nazireu este tăierea părului. He's already willingly disobeyed the rest. A fost deja dornic să umble în neascultare de celelalte reguli. And he's going to show us with what he says to his later on future wife Delilah. Și ne va arăta prin ceea ce îi spune celelalte soția lui, Dalila, That he knows că el știe. the only thing left that can keep my strength Singurul is the lucru hair. care a mai rămas, care să-i țină puterea, este părul. So when she talks him into revealing his secret, what would take your strength away? That's Așa what că he atunci tells. când ea îl convinge să-i descopere ce să ție tăria, îi spune, If my hair is cut, dacă părul meu my va fi strength will be tăiat, gone. atunci forțele mele, tăria mea nu va mai fi. He's already broken the rest of the Pentru că el Nazarite vow. deja a încălcat restul
legământului. makes a feast there, and Și he's acolo enjoying are the acest feast. ospăț, se bucură de acest ospăț, He's enjoying eating and drinking with them. se bucură de a mânca și a bea împreună cu And he ceilalți. comes up with a clever idea. Și inventează o idee foarte stează. Because his bride's family has brought 30 young men to attend the wedding. Familia soției lui a adus 30 de tineri care să se bucure de această nuntă. You know, to do that, they had to be proud of the man and the family that their daughter was marrying. Ca să facă lucrul acesta, ei trebuiau să fie mândri de bărbatul cu care se căsătorește fiica lor. They invited 30 young men just to come and witness this marriage. Și ei invită 30 de tineri doar să vină și să fie mărturie la această nuntă. They're saying, look what we've got for our Și daughter. îi spun, uite ce am obținut noi pentru fiica noastră. If this world system gets you as a Christian to join them in their sin, Dacă sistemul acestei lumi te face pe tine, ca și creștin, să te alături lor, în păcatul lor, they're going to be proud of that vor fi conquest. foarte mândri de această cucerire. It will mean more to them that they got a Christian who is a follower of Jesus Christ to do what they're doing than it does 50 of them doing it. Va însemna mult mai mult pentru ei că au obținut un creștin, pe tine, să facă ceea ce fac ei decât toți ceilalți 50 de invitați. They're watching. Să știi că And ei te observă. if you're a follower of Dacă Christ, tu they're nu watching urmezi pe you. Hristos, vreau să știi că lumea te observă. They don't work really hard to tempt each other to sin. Nu lucrează foarte tare să se ispitească unii pe alții, să arunce ispite unul altuia. When ca să they păcătuiască. know you're a Dar Christian, atunci când ei știu că tu ești they're creștin, going to keep coming at you. vor continua să vină la Hristos. Come on! Hai și tu! Do this with us. Hai fă și tu asta cu noi! Come on, be a rebel. Be like... Hai, fii un rebel! It's Fii ca a noi! conquest. They're trying Vreau to să știți că este o conquer you. cucerire. Ei încearcă să te cucerească. Because they know you are Pentru că higher știu than că they tu are. ești mai sus decât ei. Not in and of yourself, but Nu tu because singur. of your position in Christ. They know that Dar you have datorită something poziției they tale don't în have. Hristos, ei știu că tu ai ceea So ce ei they nu will au. feel empowered Așa că if se they vor bring you simți down to their level. împuterniciți dacă ei te aduc pe tine la nivelul lor, acolo jos. And these Philistines were saying, Și acești filisteni ziceau, look, this uite, Hebrew acest evrei, family această familie de evrei is wanting to marry dorește să se into our căsătorească family. și să fie parte din familia noastră. We win Noi am câștigat. in a way we hadn't won before. Într-un fel care până acum nu am câștigat. Samson's clever, though. Dar Samson este destul de deștept. And as we saw, God was going to use this for an opportunity to pick a fight with those Philistines. Și cum am văzut, Dumnezeu va folosi această uniune ca o ocazie să se certe cu acești filisteni. He comes up with this riddle. Și Samson inventează această He ghicitoare. thinks to himself, I'm going to profit from these people because they won't be able to Și solve el my se riddle. gândește, eu voi profita de acești oameni pentru că ei nu vor fi în stare să rezolve You această see, ghicitoare. he's the only one that knows he killed a lion and getting plenty to eat out of the lion's El carcass. este singurul care știe că a omorât acel leu și că a luat miere din carcasa acelui leu. mort. So he says to Așa them, că le spune așa, I got a riddle for you. am o ghicitoare pentru The voi. 30 of you, Voi ăștia 30. if you can solve it in the 7 days of this wedding, Dacă voi puteți să o rezolvați în aceste 7 zile ale I ospățului, have to give you, eu va trebui să each vă of dau you, I have to fiecare give parte, you, each of you, an expensive, fancy, festive outfit. va trebui să vă dau o haină scumpă de ospăț. 30 outfits I owe all of Deci, you. vă voi fi dator cu 30 de haine. But if you can't solve the Dacă nu riddle, puteți să rezolvați această ghicitoare, then voi you have to give me 30. voi va trebui să-mi dați mie 30 de haine. And he says, you see, it's not much risk. You're only risking one. So Și le spune, nu e mare riscul. Voi nu riscați decât o singură haină. Eu risc 30. but he's thinking, I'm Dar se tricking them gândește, eu because they're not going to be able to get this riddle. voi câștiga, I'm pentru going că to nu get vor putea 30 rich men's să outfits. ghicească această To wear. ghicitor, așa că voi fi bogat, voi avea 30 de haine. They say that sounds good to us. Și îi spun, oh, bine, hai zile.
both, when gambling happens, both sides are being foolish. Când au loc jocurile de noroc, ambele părți sunt păcălite. You sit down to gamble your money, Ca să-ți you and the people you're gambling with are doing something foolish. și tu și cei care joacă cu tine faceți niște lucruri greșite. And that's what they do. They make this Fac bet. ei. Fac acest pariu. And they say, okay, tell us your riddle. Bine, hai, spune ghicitoarea ta. He says, out of the strong comes something to eat. Din cel tare a ieșit ceva dulceață, a ieșit ceva ce se mănâncă. I mean, out of the eater came something to eat, and out of the strong came something sweet. Din cel Sorry. ce mănâncă a ieșit ce se mănâncă, din cel tare a ieșit dulceață. And he's talking, of course, of the eater, the lion that El vorbește provided cel food care for mănâncă him, leul, cel care i-a dat lui can. and the strong one Cel giving something puternic sweet. dând ceva dulce. They couldn't tell the riddle. Bineînțeles că nu au putut să 3 ghicească. days pass. Au trecut deja They have zile. no idea. Habar n-au cum Maybe să they made guesses, rezolve maybe they ghicitoarea didn't. asta. Poate că au făcut ceva, But au they dat didn't ceva guess right. răspunsuri, They poate did. că nu. Dar nu Samson's au laughing at him. You can't get it. I told you, you're not going to get it. Nu am reușit, v-am spus că nu And voi he's putea să he's reușești. having fun mocking them, and he Și gets se 3 of the distrează 7 days, pasul cu rândul în pass zile. by. Și deja trec 3 zile. and they are angry. Și acești 30 de tineri sunt In furioși. fact, they are too angry De fapt, sunt prea for the furioși situation. pentru situația asta. Anger can be that way. Dar să știți că mânia poate fi așa. They're each going to lose one outfit. Gândiți-vă, fiecare dintre ei ar pierde doar o singură An haină. expensive one, but one. O haină scumpă. That dar o isn't haină. enough to be so angry that you want to murder innocent people. Nu este suficient încât să fii așa de mânios încât să-ți dorești să omori niște oameni nevinovați. Samson's tricked them. That's enough to get me angry about. Da, Samson i-a păcălit. E suficient ca să fiu mânios. It's not enough to be so angry that you would murder the innocent. Nu este așa de puternică mânia asta încât să mergi și să-i omori pe cei nevinovați. But that's what they're going to do. Dar asta vor face. See that and see the situation for what it is. Vreau să vedeți lucrul acesta și să vedeți situația exact așa cum este. The Philistines were worshiping false gods, these demons. Se închinau la Dumnezei falși, la demoni. They were a people given over to a level of wickedness that for most people is hard to even fathom. Era un popor care era dedat la niște viclenii care e greu să ni le imaginăm chiar. They take Samson's bride aside. Și o iau pe soția. They say, "What are you doing here? Samson și spun, ce faci aici? You colluding with him to rob us? Tu te-ai pus împreună cu el ca să ne tâlhărești? Your family invited us to this wedding pretending it was to honor us and let us be involved in celebrating you. Familia ta ne-a invitat aici ca să prefacă că vrea să sărbătorim împreună cu tine. But you just Dar did tu it to let that Hebrew God worshiper take from us." Tu ne-ai chemat doar ca să-l lași pe acel evreu care se închină lui Dumnezeu să vină și să fură de la noi? You tell us the riddle, Spune-ne care e ghicitoarea. or we're going to lock you and your family in your house and burn it down with you in it. Dacă nu ne spui, te vom mucăia pe tine și toată familia ta în casă și vă vom arde acolo. And they mean it. Vreau să știți că oamenii ăștia erau foarte serioși. Now she's got a situation on Și her hands. fata asta, tânăra asta, are o situație dificilă. Now if Samson was choosing the good wife here, Dacă Samson și-ar fi ales o soție bună, that good wife would have said, acea soție bună ar fi zis așa. Samson, Samson, they're wanting to kill me and my family. tinerii ăștia vor să mă omoare pe mine și pe familia mea. Can you and your God do anything about that? Poți tu și Dumnezeul tău să faci ceva să ne ajuți? And he would have said, Și Samson ar fi zis, you bet we can. bineînțeles că putem. And the Spirit of the Lord Și would have Duhul come upon Domnului him, ar fi venit peste Samson and he would have walked și into s-ar that fi dus room, acolo în acea încăpere said, "You're going to murder my wife and și her ar fi family zis, because you can't voi vreți handle să a omorâți riddle?" soția mea
și familia ei pentru că nu puteți să dați răspuns la o ghicitoare simplă. Prepare to be treated like somebody who does that deserves to be treated. Pregătiți-vă să mă comport ca cu niște oameni care merită asemenea comportament. And they would have gotten the lion's judgment. Și atunci ei ar fi primit judecata leului. Samson hasn't chosen well lifestyle. Însă, din nefericire, Samson nu și-a ales o soție înțeleaptă. She doesn't even tell him. Nici măcar nu merge la Samson să-i spună ce se întâmplă. She just starts weeping, Pur și simplu încep să plângă. manipulating. Începe să manipuleze. You don't love me. In fact, you hate me. Tu nu mă iubești, de fapt, tu mă urăști. You haven't even told me the riddle. Tu nici măcar nu mi-ai spus ghicitoarea. Samson is shocked that this is the reaction that he's getting. Și Samson e șocat de reacția ei. She's like, shouldn't you be on my side in this? Se gândește, We n-ar just got trebui să fii married. tu de partea mea, adică doar ce ne-am căsătorit. Shouldn't you want your husband to get all of those fancy outfits? Nu ai, n-ar trebui să-ți dorești tu ca soțul tău să primească toate Why would I tell you and your astea. family the riddle? I didn't even tell my family De the ce ți-o riddle. spune ție și familiei tale ghicitoarea când nici If măcar I'm nu the i-au only spus one who familiei knows, mele? why would I De fapt, tell eu you? sunt singurul What's care going știe. on here? De ce să spun ție? Ce se întâmplă? Day 4, more of the same. Ziua 4. Fata asta continuă. Day 5, Ziua 5. more of the same. La fel, continuă This is not a situația. happy wedding. Asta nu e o nuntă Day fericită. 6, Vine ziua more of 6. the same. La fel se întâmplă. This is not the happy couple. Nu este un cuplu They didn't fericit. have photography back then, but if they did, this wedding photographer would have been really stressed out trying to get them to Pe look like atunci they nu liked aveau each other. fotograf la nunți. Dar dacă ar fi avut, fotograful acestei nunți ar fi fost foarte stresat. She keeps pouring it on, Și tânăra aceasta continuă and on day 7, meargă la Samson și să-i spună la he finally says, Vine ziua 7 și îi spune în sfârșit. whatever. Bine, fie, ce-o fi. He tells the answer to the Și riddle. spune răspunsul la ghicitoare. Immediately, Imediat she runs up, se duce, fuge, tells them, le spune acestor tineri no, leave me alone. You get your, și le zice, lăsați-mă în pace, acum v-ați găsit răspunsul la you get ghicitoare. to have your outfits from him. Puteți să primiți hainele de la Samson. They walk in proudly. Și foarte mândri, țantoși. At intră evening ei. time, it says. Seara, spune Biblia, 6 3/4 of a days have gone by and they couldn't think anything of deci it. au trecut 6 zile și 3 sferturi din a 7-a zi, nu au putut să găsească nici măcar un răspuns. And Și în ultima They zi, say, here's your riddle. ei zic, iată care Here e it ghicitoarea is. ta. Because she had enticed her husband. Pentru că ea l-a păcălit pe soțul ei. They say, what's sweeter than honey and what's stronger than a lion? Și eu zic, ce este mai dulce decât mierea și mai puternic decât un leu? He answers them, you cheated. Și el le răspunde, voi ați trișat. You didn't figure out my Nu riddle. voi v-ați dat seama de ghicitoarea mea. You took my wife aside Ați and got luat-o her pe to tell soția me. mea și ați forțat-o să vă spună adevărul. If you hadn't used her, Dacă n-ați fi folosit-o pe ea, in a way she's only supposed to confide in me. You took ea ar her trebui doar and cu did mine să this. vorbească așa. Otherwise, Ați you luat-o couldn't have și won ați the vorbit battle. de ea. Altfel, n-ați fi avut And he's răspuns. angry. Și e mânios, Samson. How angry? Cât de mânios? In the power of God coming upon him, În puterea lui Dumnezeu care vine peste el, he runs away. fuge, Not just a little run away. nu fuge doar puțin, He goes fuge 20 miles, about 30 kilometers aproape vreo away 30 de kilometri fuge to another town. într-un alt oraș. And he strikes down Marathon. 30 Philistines there Și omoară with his acolo bare hands. cu mâinile goale 30 de He filisteni. kills 30 Philistine Omoară men 30 de bărbați filisteni. and takes their clothes off of their bodies Le ia hainele and care erau carries păcat those 30 outfits with him the 30 kilometers back. și duce aceste 30 de haine înapoi cei 30 de kilometri. It's still that evening. Încă lucrul ăsta încă se întâmplă la aceeași seară. The power of God is Gândiți-vă, real este power. puterea lui Dumnezeu, puterea lui God Dumnezeu was este puterea looking to pick adevărată. a fight with the Philistines. And now it's been Dumnezeu încerca să găsească un motiv de ceartă cu filistenii și l-a găsit. He gives them Și le dă the outfits. hainele.
After all of that running, all of that fighting, all of that everything, După toată fuga asta, după toată bătaia asta cu he's still ceilalți, so angry le dă hainele, el continuă să that fie now it's the furios, seventh night of the wedding încât feast. acum este a 7-a noapte a spălțului de nuntă, In other words, cu alte cuvinte. the night where he and his bride are to get to experience what his eyes had wanted. when he Noaptea said, nupțială, "Get her from noaptea în me." care el și cu soția lui ar trebui să experimenteze ceea ce ochii lui au văzut și i-au And văzut. he's so Dar mad el este atât de mânios that he says, nah. încât zice nu. He leaves and he goes back to his Și parents' pleacă house. și se duce înapoi în casa Stays părinților there. lui. Doesn't start the honeymoon. Și nu începe luna de miere. Doesn't take her as a wife. Nu o ia ca și soția lui. După toate astea. Her parents see that happen. Părinții ei au văzut lucrul acesta întâmplându-se, că el a fugit. She's already been through engagement and wedding festival. She's supposed to be a wife now. She's not supposed to be with us anymore. Ea deja a trecut prin această perioadă de logodnă, deja a avut aceste 7 zile de ospățul anunții, ea n-ar mai trebui să locuiască cu noi, zic părinții ei. They go to Samson's best man. Se duc la cavalerul de onoare. They say, al "You lui want her?" Samson. Și îl întreabă, o vrei? He's like, oh, wait, yeah. Și el zice, da, So, okay, take her. da, nu știu, ia. She's your wife now. Să-ți ia ta de acum. Samson married her, and she's your wife now. Samson s-a căsătorit cu ea, dar de acum e soția ta. Worst wedding ever. Cea mai rea nuntă care exista vreodată. And it happened Și s-a întâmplat because Samson wasn't willing to be wise. pentru că Samson nu a fost dornic să fie înțelept. And yet, throughout this story, Și totuși, prin toată istoria aceasta, God's power was on Samson not once, but twice in a puterea major lui way. Dumnezeu a fost asupra lui Samson, nu odată, ci de 2 ori, într-un mod puternic. Because God wanted to use Samson. Pentru că Dumnezeu a dorit să folosească pe Because Samson. God wanted to save his people. Pentru că Dumnezeu a dorit să înceapă să-i elibereze And he's at work to pe do copiii lui. that. Și El lucrează să facă asta. Thousands of years have passed. Au trecut deja câteva mii de ani. God is still in the salvation business. Dumnezeu se află în aceeași lucrare de a salva oamenii. He still wants to save the people of this world from their sin. El încă dorește să-i salveze pe oamenii din această lume de păcatele lor. Even though most of them are not Chiar looking for dacă that. majoritatea acestor oameni nici măcar nu caută acest lucru. And he still wants to use us rebellious, weak people who know him. Și Dumnezeu încă dorește să ne folosească pe noi, acești oameni slabi, acești oameni care suntem gata să ne răzvrătim pentru a-i salva pe acești oameni. Even though we're unworthy. Chiar dacă noi nu suntem vrednici. So let's prioritize Christ. Haideți să îl punem pe Hristos, pe primul loc în viața noastră. Let's let him do with our lives what he wants. Să-L lăsăm pe El să facă cu viața noastră ceea ce dorește El să facă. Even if our eyes and our dreams are for something else Chiar dacă of ochii this noștri, world. visele noastre sunt pentru altceva din lumea asta. Let's tell the Lord, Haideți să spunem Domnului, I am your child, you Doamne, have saved eu me. sunt copilul Tău, Tu m-ai mântuit. Now use me the way you want to use Folosește-mă me. așa cum Tu Even mă if it's folosești. not what I Chiar want. dacă nu este ceea ce doresc eu. Because when I go my own way, Pentru că atunci it când eu merg seems pe right in calea my own mea, eyes, but it's not going to be the mie life mi se pare that I corect ought to ochii mei, have. dar nu este calea corectă. And I can see through Samson, Lord, that you can bring about what you want for my life in spite of me. Și eu pot vedea prin Samson că Tu poți face ceva cu viața mea în ciuda mea. But I'd rather you bring out of my life something good because of me and my Dar actions. mi-ar plăcea să faci Tu ceva bun în viața mea, tocmai datorită mie. So help me to willingly be Ajută-mă să fiu what dornic, you want to make să of fiu my ceea life. ce vrei Tu să faci cu viața mea. For your glory. Spre slava Ta. Amen. Lord willing, part 3 of Samson's story will be Voia what we lui look at Dumnezeu, next week. partea a treia va fi duminica viitoare din viața lui Samson. Let's have our closing song, Christ.